Bună seara tuturor și bine v-am găsit episodul meu canal. Astăzi noi jucăm Block Go. Bă, ce de mare. Vreau să pun camera. Camera mai mică. Da, ca să voi să vedeți. Jucăm Bed Wars. Dau mai încet ca să voi să auziți. Da, mai bine. Sau mai bine închid. Adică... Ce? Eu tot de parcă n-am. Ok, hai să mai bine să închid camera. Cum a deranjat puțin camera. Ce mă de acesta să rede, mă? De parcă e și eu tot așa n-am. Și mai am altă. Să știți. Ce ăsta m-a câștigat? Unde? A. Nu. Ce cu pro acesta? Bă, acesta chiar e pro. Uitați-vă la ochii și acesta pot să câștigi pe gratis, dar aceasta nu. Adică și pe unde tu mergi poți să câștigi. Știu, e un pic gratis la... Oh my god. Ce mă? Haide. 10 chei. Mai pot încă. Ce muzică? Eu vreau de ce să schimb. Chiar să vă spun. Ce plângi? Să fii atent ca să nu vină cineva, că poate cineva, că la noi bedul încă nu-i construit. Aia, cred că se duce. A, nu. Eu să am nevoie de blocuri ca să, când o să mă bată, să fac, știți cum? E ca așa, ca să... Ce e, mă? Viețile! 25. Ce cum? Ei! Ne cheltui pur și simplu blocurile pe degeaba. Eu vroiam. Eu am luat. Mulțumesc pentru emerald. Mă, acesta arde, mă! Acesta arde! Dar noi o să-l câștigăm, totuși. Noi venim la voi să vă omorâm.
Adică până la pauza cuș ca să fiu înarmat în tot și în armură și toate celea. Și că noi ne-am armat, voi credeam că acuși la mine. Oh, nu am nevoie, te rog. Oh, ce cauți aici? Ce cauți? Mă, ce vrei? Ce vrei? Nu, pe Fireball! Haha. Nu spune. Wow, m-am speriat că de parcă e. Iaca, un verde. Au, uci. Au. Ok, hai să luăm lapată. O lapată. Și așa știam că nu trebuie să iau, mă. Haideți să nu bea doar, dar nu o să vreau. Minecraft, poate nu știu. Hai, Bowmaster. Nu știu, pur și simplu mă plictisesc de pe doar. Ok. Să luăm pe acesta că e VIP. Master Chef. Nimeresc. Pe aproape. Vedeam fața lui. No! Eu trebuie să nimeresc, pot să-l nimeresc. Wow! Cât e departe. Dar mai nu pe aproape o nimerit. Adică să spunem. Nu o fac. Mă, și avioane pe la noi câteodată sunt. Chiar. El să scoți pur și simplu singur viață și așa e mai bine ca acesta să se scoate chiar, mă. Haide 100 să dăm și 18. Haide să dăm. Oh, headshot. Se vede numai, eu îi văd pantalonii. Un 11 era tot bun. Yeah, boy. Asta ne vedească. Nu. Un 21, cred că. Da, o mers 21. Finish him. Trebuie un 21. 22, poate. Da. Wow! De parcă... Eu am nimerit foarte... Chiar cu acestui eu sunt mai pro.
Kitsune. Ah. Da, n-a să nimerească. Auci. Oh my god. Aproape. Drept în capă, mă. Da, e bine că ea să stă aici. Că pot să-i dau finish. Fuck. Ok, hai. A, nu este conect. Ce? Not connect. De ce nu este conectare? Ce, mă? Ok. Bă, stai că nu te mă. Ok, hai să jucăm cu acesta odată. Hungry Girls cu dânsa am jucat. Și dacă ea nimerește aici, ea poate să ardă. Eu într-o zi am jucat cu dânsa și era așa. Da! V-am spus. Că dacă dai foc, apare... Wow, ce de rapid. Da. Eu nu nimeresc, dar ce la toți poți să apeși. Nu, eu știu că nu la toți. Mai bine ca să arzi. Chiar vă spun. Ui. Oh my god, my fucking shit. Da, ia. Cade. N-a să nimerească. Așa-i? Uitați-vă dacă ați faceți 1000 de like-uri la episodul acesta, măcar și 100, atunci a să fac un video cu Naruto. Da. Poate mâine să iasă, nu știu. I-am de-abia 3 abonături, că eu din Block Mango am făcut un prieten și follow și el a intrat în canalul meu, că eu i-am spus și o apăsat pe butonul acela de abonare. Și i-am spus cum. Și cum să primești grosul și pistolul. Și i-am spus mamă! Adică nu acesta, dar mi-a spus i-am spus du-te și plângi. Și skin-ul trebuie să fie nou. Și atât. O încercat. I-a dat 10 grosuri tocmai. 10 grosuri. Mă, stai. 10 grosuri i-a dat. Tocmai. What the heck? Cred, eu am intrat în accountul lui 10 erau. Fuck. Shit. Acesta mai bine ca acesta, mai multe vieți. Doctor Stick. Haide. Nu. Spuneam haide, ca să nu nimerească.
hai să nu țintească pe unde trebuie. Da, bă, o! Ce mă? Ce mă? Cum adică? Oh my gosh. Nu mai menu că... Cum adică? Bătrânul acesta acum la răd. Dar acesta... Unde bătrânul acela? Unde bătrânul acela, mă? Cred că e mai... Great. A, nu, cu asta mai mult. Te rog, scoate mai puțin. Acesta... Eu știu că acesta tot e great. E frumos chiar. Haideți să jucăm cu... Nu. Acesta nu, acesta nu, acesta nu. Ok, hai să mai mie. Acesta cu pâine, da. Dar scoate tot multiveți. Dacă țintești peste cap, atunci îi scoți mai multe vieți. E ca am țintit drept în cap. Voi vedeți. Și pot încă o dată. Dar nu! Nu este turnat. Că eu nu pot să aștepte prea mult timp. Nu, aș dori ca să... Dar ce apare acesta? Nu, dă-i! Ce mă vreți? Try your win. Open. Ok, bun, eu să încerc. Haideți cu acesta, spunea. Că acesta e frumos. Eco. Noi am jucat cu aceasta. Acum. Pur și simplu era bratată. Păi da, dar uitați-vă la arma ei. E tot așa. Aproape. Nu înțeleg. Cum îi țintesc? Eu vreau cu acela. Acesta e apeși pe dânsul și zboară. Deci poate fi diferit om. Ia ca acum și să vă arăt. Ia ca, v-am spus eu. Dar păi mă, nu suntem lângă noi, mă. Drept în cap, mă. Dar nici nu se vede lovitura. Poate fi și acesta și acesta. Oh my god. Oh my god. Finish him. Pe aproape. Așteptăm până când o să moară. Nu chiar e de râs.
Pac. Dar câte aia ce sunt? Mă interesează. Stai, mă. Nu versus friend. Hai să găsim special. Aceasta este. Hai să jucăm cu apă. Nu te teme. Nu te teme. Lasă citesc. De tine. Cred că ne arăta. E ca corect. Da! Nice job. Stai, mă, că vreau să... Nu chiar. Ce este? Ce? Am câștigat numai unul. Ce? Nu acesta, dar ce? Dar gentleman. Acum și eu să țintesc. Ce bine. Shit, scuze. Dar totuși. Pe aproape. Da! Că știu dacă n-arată verde, tu poți. Nu. Două numai. Vreau mai multe cristale. Nu. Eu l-am pe acesta, chiar și dacă. Gata, și mort. Adică nu mort, dar a scos o viață. Ard. Gata. Nu, de ce jos? Nu. Da! 21! Gata! Am văzut! I-am văzut toată fața, mă! Gata! Un headshot! Fatality! Epic win! Prima dată am de aceasta! Anulat! Dacă win și este... Aceasta este. Ce?
de acesta. A să fie nu chiar atât de mare video sau vlog sau spuneți cum vreți. Nu. Mă. Nu. Hai să dăm 21. Nu. Trebuie. Nu mai jos, dar... nu așa. Eu vreau pur și simplu să corectez. Oh, fuck. Dacă poate așa. Ok, și dacă vă plăcut acest episod, și comentați că s-a terminat, am făcut adică prea mult. Da, și la revedere!